Castelul este astăzi un simbol al rezistenței și un obiectiv turistic. Au fost respinși de o luptă crâncenă. Ce tare! Cât de mari și impresionante sunt ușile, sunt extraordinare. Am ajuns la restaurantul Excalibur, care ne-a întâmpinat cu o atmosferă medievală. Acesta cred că e muzeul Dabo Ișvan. Aici cred că se prezintă istoria castelului și povestit despre asediu. E bine și cald. Asta e foarte bine. Avem un lift aici, nu știu unde duce. Aici coborâm. Sau sunt pivnițele, una din două. Ieșim tot afară. Uite, din nou se vede acest turn. Vezi? Cred că seara e foarte frumos, luminat castelul. Mai era ceva în interior? Zici? Uai, ce bine! Și cald! Asta e muzeul despre care ziceam, clar. Avem expuse tot felul de arme aici din perioada medievală. Săgețile. Astea sunt gloanțele. Am voie să le ating de aia, am atins, dar priviți și voi. Ce frumos se vede cetatea. Aici avem iară câteva arme. Majoritatea erau mercenari. Wow! Ce fain se vede! Ce tare!
Aici avem, cred că, o prezentare din, cu bătălia de la 1552, vestită în bătălie. Și aici alte arme expuse. Da, câte ornamente avem pe ele, observați? Foarte multe. Aici avem o carte de rugăciuni, inclusiv o brichetă, un briceag, medaliile, inele. Aici avem alte baionete. A wcześniej było, wiesz, Aparent până în secolul al XVII-lea, soldații nu aveau o uniformă și ei își purtau hainele din viața de zi cu zi. Iar genul acesta de îmbrăcăminte pe care o vedeți aici expusă, în miniatură, erau folosite cumva în perioada în care se făceau balurile. Dar dacă ne uităm la calitatea materialului și la materiale, erau destul de brusuțe așa în sine. Foarte interesant. Suntem în încăperea cu mormântul lui Ișvan de Opo. Vă spuneam că, într-adevăr, este comandantul eroic al castelului din timpul asediului din 1552. Mormântul său se află aici și, aparent, este, într-adevăr, o încăpere solemnă și aceste statui cumva impun respectul. Și cred că are o importanță destul de mare, aș putea să zic. Decorul include elemente arhitecturale medievale din perioada lui Dobo și avem o placă comemorativă ce include inscripții despre viață și despre realizările lui Dobo, precum și detalii despre asediu. Am ajuns la Catedrala Sfântului Ioan din Eger. Este pur și simplu impresionantă prin măreția sa și aceste statui extraordinar de frumoase. Ea a fost construită inițial în secolul al IX-lea și reconstruită de mai multe ori de-a lungul secolelor, reflectând astfel stilurile arhitectonice ale fiecărei perioade. Aspectul său actual datează în principal din secolul al XVIII-lea, respectiv al XIX-lea, când a fost reconstruită în stil baroc. Cât de mari și impresionante sunt ușile, sunt extraordinare.
Aparent este cea mai mare biserică din Ungaria, după bazilica din Esztergom. Haideți să intrăm și noi în ea. Uai, ce grele sunt ușile! Foarte frumoasă! Se observă picturile murale și aceste coloane foarte înalte sunt extraordinare. Iar vitraliile sunt absolut impresionante. Au niște culori vii și picturile sunt, bineînțeles, cu sfinți și scene din viața biblică. Avem aceste statui cu îngeri foarte frumoase. Mă uit la cu câtă meticulozitate au fost create și la detaliile lor. Foarte frumoasă. Și cupola asta este absolut impresionantă. Bineînțeles că avem o orgă și aici, ca toate catedralele. Iar altarul impresionează prin măreția lui, prin picturi, prin culorile vii și calde în același timp. Foarte frumoasă, da, este foarte frumoasă. Una din legende spune că există acel tunel despre care vă povesteam la castelul Eger, care comunică cu această catedrală și se spune că acel tunel a fost folosit de către călugări pentru a se ascunde în timpul invaziilor otomane. Foarte frumos. Adevărul este că fiecare catedrală este impresionantă prin măreția sa, prin arhitectura ei, prin picturile pe care le au aceste catedrale și mai mult decât atât, cred că e vorba de cultura țării, bineînțeles, pentru că ca în alte culturi, în cultura maghiară, există diferite superstiții, exact cum există și în România. Una din superstiții din Ungaria este legată de religie și, spre exemplu, se crede că potcoavele aduc noroc, iar ogulindele, bineînțeles, dacă se sparg, aduc ghinion. Și mi-aduc aminte că aceleași superstiții le avem și noi în România, sau cel puțin le aveau bătrânii pe vremuri. Cred că cuvintele sunt pur și simplu de prisos. Uitați cât este de frumoasă și această pictură. Olga a fost construită la sfârșitul secolului al XIX-lea de către Mosel din Salzburg și este cea mai mare orgă din Ungaria. Sunt convinsă că orga impresionează prin profunzimea sunetului său, iar rezonanța completează atmosfera solemnă a catedralei.
Impresionantă este și această capelă laterală, practic este un spațiu de rugăciune și introspecție, să-i spunem, mai retras și cred că este dedicată Sfântului Mihail, foarte frumos realizată și decorată. Aparent, catedrala găzduiește periodic concerte de muzică clasică și alte evenimente culturale, iar biblioteca sa include o colecție vastă de cărți și manuscrise rare. Mă gândesc că îți oferă cumva o privire fascinantă asupra istoriei religioase și culturale a regiunii și am înțeles că aceste cărți sunt accesibile cercetătorilor și fascinaților de istorie. Înainte să plecăm din Eger, o să mai facem o mică oprire, așa că rămâneți aproape de noi și dacă v-a plăcut această catedrală cât și castelul, nu uitați să ne dați un like. Am ajuns la restaurantul Excalibur, care ne-a întâmpinat cu o atmosferă medievală. Exteriorul imită zidurile unei vechi castel, iar înăuntru, oară ne așteaptă o lume a cavalerilor și a domniților? Haideți să vedem, dacă e deschis, bineînțeles. E deschis. E deschis. Am făcut rost de meniurile în engleză. Meniul restaurantului este plin de delicii inspirate din bucătăria medievală și găsim preparate din carne de vânat, pui, pește și mă gândesc că fiecare fel de mâncare este pregătit cu multă atenție la detalii, tocmai pentru a reflecta cât mai autentic experiența culinară a cavalerilor. Ne-a sosit și mâncarea. Aici avem un filet de pui cu salată, porumb fiert, cartofi. Iar aici avem niște cartofi. Niște chiftele din cartofi. Chiftele din cartofi, da. Pieptul de pui la grătar, Piept de cu pui sos. la grătar și cu un sos de usturoi. Nu e sos de usturoi, e sosul de brânză. Sosul de brânză. Da. Tot Și așa o cum salată. porumb și o salată. Și eu mi-am mai comandat aici o supă de ceapă. De ceapă. Care două capace, am senzația. Poftă Poftă bună! mare! Și gata, am terminat de mâncat. Toată masa ne-a costat 12.309 euro, echivalent undeva la 148 de lei. Pe lângă mâncare am mai avut și un suc, o Coca-Cola și o apă plată. A fost ieftin, eu așa zic. Dragilor, aici se încheie vlogul nostru de astăzi, așa că vă mulțumim în ritm medieval, așa cum am început ziua, așa o și terminăm. Vă mulțumim că sunteți aproape de noi și nu uitați să vă colorați viața, așa cum încercăm și noi să o facem. Și dacă v-a plăcut acest vlog, lăsați-ne un like, apăsați butonul de subscribe dacă nu v-ați abonat deja. V-am pupat! Pupici!